faceți. Veniți să facem mai aproape de Paula, așa. O vedeți? Știi să dansezi, Paula? Da. Foarte bine, înseamnă că o să-i punem pe prietenii tăi să danseze și ei, adică să te imite. Cum dansezi tu, așa să danseze și ei. Ești de acord cu mine? Da. Foarte bine, se cheamă oglinda acest joc, este foarte, foarte simplu. Haideți să strigăm pentru Paula pe locuri, gata, să o încurajăm așa. Și pe urmă vă uitați bine la ea și o imitați. Toată lumea, da? Atenție, pe locuri. Hai, Paula! Așa! Uitați-vă la ea, da? Fiți atenți ce mișcări de balerinare! Bravo! Bravo! Așa, uitați-vă bine la ea! Hai, vină și tu lângă mine, vină! Așa, bravo! Foarte bine! Așa, acolo! Așa! Bravo! Bravo! Foarte bine! Haideți să o aplaudăm pe Paula! Bravo! Bravo, Paula! Vino aici lângă mine! Ia spune-mi tu mie! De unde știi să dansezi așa frumos? De la... Ai învățat singurică? Da. Bravo! Bravo! Ești foarte talentată! Vreau să vă spun ceva! Rămâneți pe partea cealaltă de frânghie, da? Hai, Paula, și tu aici! Cine urmează să danseze? Paula alege! Paula alege! Așa! Paula alege! Uite, lăsăm pe ea, o punem! Hai să vedem! Restul toată lumea de partea cealaltă a frânghiei și fete